Deci, numele lunii decembrie provine din latinescul decem, care înseamnă De ce? 10. Da. Asta trebuia să cânte Chilian 10 întâmplări frumoase. Deoarece Bă, ce, vezi tare piesa aia. în calendarul roman antic, decembrie era a 10-a lună a anului. Pe cum? În calendarul roman antic. Deci poate avea altă numărătoare. Ia să vedem. Deci tot niște băieți au mai adăugat niște luni. Calendar roman. Și au mai... Păi stai. Câte zile avea o lună? Ca să vedem... Deci a fost întâi calendarul romulean, atribuit lui Romulus, calendarul pompilian și calendarul iulian. Noi suntem cu Iulian acum. Romanii aveau 12 luni, și anume Ianuarius, Februarius, Martius, Aprilis, Maius. Da, mă, te mint! September, october, november, december. Octomberus? Nu, la Augustus se oprește. Augustus. Că era... Știi, bancul cu August? Au. Au? Au.